Realitatea și provocările din România țin nu doar de existența a prea puține firme, la jumătate din nivelul bulgarilor raportat la 1000 de locuitori, dar și de faptul că astăzi, în anul 2014, în România, nu doar că nu se mai înființează suficiente firme, dar una din 10 firme active pe piață este reparată de PSD, băgată direct în comă sau trimisă la cimitir. Așadar, peste 70.000 de firme sunt în anul 2014, în primele 7 luni, radiate, dizolvate sau suspendate. La aceste 70.000 de firme se mai adaugă alte peste 15.000 de firme intrate în insolvență. Mediul fiscal este neprietenos, antreprenorii care vor să investească în România pierd tot mai mult timp și bani pentru crearea și creșterea unei afaceri. În medie, un antreprenor pierde mai mult de 8 zile pe an pentru a-și plăti cele peste 39 de dări